Marți, 1 august 2017, în piața cetății din Alba Iulia, zona terasei Sălii Unirii, a fost prezentată o expoziție având în centrul ei macheta scară 1:1 a avionului Vlaicu 2. Celebrul Vlaicu 2 a fost construit în anul 1911 și cu el Aurel Vlaicu a zburat în mai multe orașe din regatul României în cadrul unor turnee în care își făcea cunoscute invențiile. Îi zice în replică, fiindcă este făcut în urmă cu vreo 10 ani, în condițiile, cu materiale mai ale vremii și cu procese tehnologice din timpurile noastre, l-am făcut în mod special pentru a cinsti memoria lui Aurel Vlaicu, atunci când se împlineau în 2010, era centenarul zborului lui Vlaicu, și am mai adăugat noi, am zis să împlinim acel vis neîmplinit al lui Vlaicu, vis neîmplinit de a trece în zbor peste Carpați, cum îi plăcea lui să zică, cu mesaj de libertate, frăție și unire, el fiind un mare patriot, născut aici, așa cum știți, la Binținți. Avionul l-am făcut în urmă cu 10 ani, așa cum am zis. Ideea a fost ca să zboare. I-am luat autorizație pentru rulaj la sol și rulează la sol, o să-l pornim și astăzi, dar probabil fără să ruleze. Este mai greu să obții autorizație de zbor. Am încercat în 2009, am fost invitați la Torino, au fost Jocurile Mondiale Aeronautice, ne-am dus cu avion acolo și de acolo oficiale, că erau oficialii Federației Internaționale Aeronautice, și ne-au recomandat să nu riscăm și nu puteam risca, vă dați seama. Totuși acolo am luat medalia de bronz, o am la mine într-o geantă acolo, și a rămas deocamdată să-l rulăm la sol. Deci el e funcțional la sol. Aurel Vlaicu a zburat și peste Alba Iulia cu avionul în 18 august 1912.